intrăm live. Suntem live pe Facebook. O să vă rog să ziceți ceva ca să vedem de se aude. Ok, gata. Zici și tu. 210, 210. Bun. E binar 210. Bună ziua. Flaviu, mai zi tu o dată, te rog. Bună ziua, bună ziua. Nu cred că cred că ar trebui un pic mai... Ok, se aude bine. Mă aud și eu? 1, 2, 1, 2? 1, Da, 1? cum să nu? Da. Preferați ca să închidem din când în când microfoanele? La mine e deschis aproape tot timpul. Doar când mi se dă cuvântul. Nu știu cum procedăm. Toma, tu ești moderator. Da, o să vă anunț eu. Până atunci țineți microfoanele închise cu toți. Ordonez redistribuirea și pe alte pagini. Bun, acum suntem în direct pe mai multe pagini. Și cred că putem să începem. Voi să ne spuneți dacă ne vedem bine, dacă ne auzim bine, că... Ar trebui să fac ceva cu acest televizor. Nu știu unde e o telecomandă. Roagă-i, te rog, să ne dea o telecomandă de la televizor. Mirel, o să căutăm o telecomandă pentru televizor ca să putem să stăiem sunetul de la televizor când nu vorbești tu. Când vorbesc eu, vrei să spui? Dacă vrei, îl tăiem și atunci. Ok. Nu, e ok. Dacă puteți să-mi dați telecomandă. Da, nu e nicio problemă. Și sonorul. Dai sonorul.
Hai să facem o probă. 1, 2, 1, 2. Noi acum ne auzim bine. Tu ne auzi, da? Și acum că eu o să-ți dau cuvântul, o să sunt foarte împuternicit aici cu telecomanda. Când vorbești tu, dăm drumul la televizor ca să fie auzit aici. Ia zi acum tu ceva. Acum zic ceva. Mulțumesc, Toma, dar trebuie să-mi faci un semn care să fie cât mai discret, să știu ce și cum. Îți are telecomanda. Este bine? Ok, perfect. Okay. Perfect. Și acum... Am auzit. Și pe Facebook se aude tot așa? Ceva nu este în regulă. Iartă-ne, Mirel, că avem o mică problemă tehnică aici cu sunetul. S-ar putea. Da. Mirel, ia zi ceva. Mirel, zi ceva. Da, te aud. Zic ceva. 1, 2, 1, 2. Zic ceva nu de mai bine. în buclă. 1, Gata, 2, am rezolvat. 1, 2. Da. Am rezolvat-o. Bine. Ok. Perfect. Acum o să poți să vorbești când vrei tu, că nu-ți mai opresc sunetul de la televizor. Facem progrese așa cu democrația. Bună ziua! Bine v-am găsit! Vă mulțumesc tuturor celor care sunteți aici alături de noi. Îți mulțumesc, Mirel, tu care ești în televizor, uite deasupra mea sus și ne privești un ochi metaforic și dar vigilent totuși. Le mulțumesc celor care ne urmăresc pe Facebook în acest moment. Vom discuta, așa cum v-am promis, despre apărare planetară. De ce despre apărare planetară? În primul rând că mi se pare un subiect fascinant. Doi la mână, chiar cu câteva zile înainte să înceapă cea de-a 10-a ediție a Bucharest Science Festival, s-a petrecut un eveniment epocal din punct de vedere al eforturilor de apărare planetară. Și mă refer la impactul misiunii DART cu un mic asteroid, este vorba de Didymos. Vom diseca puțin această misiune, dar aș vrea să vorbim și de eforturile mai vaste legate de apărarea Pământului, de un eventual asteroid sau de o eventuală cometă care ar avea proasta intenție de a se ciocni cu Pământul. Acum 65 de milioane de ani, pe Pământ existau atât reptile, dinozauri, cât și mamifere. Doar că Pământul era mai degrabă controlat, în ghilimele, de reptile, de dinozauri. Acum situația este un pic invers. Mamiferele sunt cele care fac legea pe Pământ. De ce? Pentru că dinozaurii au avut un mare ghinion. Nu au avut nici astronomi, cum este Mirel cel din televizor. Nu au avut nici ingineri, cum sunt cei de lângă mine. Astronomi capabili să vâneze, să detecteze eventualele pericole la adresa Pământului și ingineri capabili să îndepărteze aceste pericole de planeta noastră. Noi astăzi îi avem și pe unii, îi avem și pe ceilalți și sperăm cu toții să nu avem soarta dinozaurilor. Acum să nu vă închipuiți că amenințarea unui impact cu un alt corp ceresc este ceva extraordinar de iminent sau cu o probabilitate foarte mare în viitorul foarte apropiat. Cu toate acestea, astfel de catastrofe se întâmplă, se pot întâmpla. Și am avut acum, nu știu, 6-7 ani, dacă nu mă înșel, o
Posibilitatea de a vedea, din fericire fără multe victime, ce se poate întâmpla când un astfel de eveniment se petrece. În Rusia a explodat, deasupra unui oraș din Siberia, a explodat un mic asteroid, nu știu la cât era estimat, 30 de metri în diametru, ceva de genul ăsta, dacă nu mă înșel. Au fost 18 metri în diametru. Cât? 17? 18 metri. 18 metri diametru, da. 2013 fenomenul Chelyabinsk. Au fost, dacă nu mă înșel, vreo 1000 de răniți, majoritatea răniți în urma tăieturilor produse de ferestrele care s-au spart în urma exploziei. Din fericire au fost doar 1000 și doar răniți relativ ușor, pentru că dacă acel asteroid ar fi impactat Pământul și ar fi explodat mult mai aproape de sol, probabil că acel oraș ar fi dispărut de pe fața Pământului, pentru că Mirel poate să ne spună mai precis, forța exploziei era de ordinul megatonelor, nu? Nu, Mirel? L-am pierdut pe Mirel? Este adevărat, da. E adevărat. Un obiect cu 18 metri diametru poate produce o unda de șoc și obiectul poate produce distrugeri la nivelul unui oraș. Deci gândiți-vă ce ar însemna o bombă atomică cu o putere de ordinul megatonelor care explodează peste un oraș. Acel oraș ar fi efectiv ras de pe suprafața Pământului. Repet, din fericire, acel asteroid a explodat în straturile superioare ale atmosferei și atunci efectul la sol a fost mult redus. Nu au fost decât, în ghilimele, decât 1000 de răniți. L-am introdus deja pe Mirel, este vorba de Mirel Bârlan, este directorul Observatorului Astronomic al Academiei. Mirel s-a ascuns în televizor pentru că este în momentul de față la vânătoare de asteroizi la un observator din sudul Franței. Mirel este specializat în fizica sistemului solar și în observarea micilor corpuri cerești care înconjoară sau care populează sistemul solar. Este vorba de milioane și milioane de astfel de corpuri cerești. Așa ca o notă de culoare, există chiar și un asteroid botezat după numele lui Mirel. Aici, în carne și oase, avem doi ingineri. L-avem pe Flaviu Răducan de la Agenția Spațială Română, ROSA, și pe Iulian Iuhaș de la GMV România. Dacă invitarea lui Flaviu probabil că pare evidentă venind din partea Agenției Spațiale Române, s-ar putea ca mai puțini să fie familiarizați cu GMV-ul. Și de ce l-am invitat pe Iulian și de ce de la GMV? Foarte simplu. Am pomenit la început de misiunea americană DART, care a testat pentru prima oară una dintre modalitățile prin care putem să ripostăm în cazul unui potențial impact al Pământului cu un asteroid sau cu o cometă. Dar această misiune DART va fi urmată peste vreo 4 ani, dacă nu mă înșel, de o misiune europeană, este vorba de Hera, care se va duce spre același sistem binar de asteroizi, sistem care a fost ținta misiunii DART, pentru a observa în detaliu efectele impactului petrecut în urmă cu o săptămână. Misiunea Hera este o misiune dezvoltată în Europa sub egida Agenției Spațiale Europene și la această misiune contribuie, evident, industria europeană. GMV
și inclusiv filiala din România, GMV România, contribuie la construirea acestei sonde spațiale. Și vom discuta cu Iulian, ne va povesti ce fac specialiștii români, care este contribuția specialiștilor români la această misiune. Dincolo de detalii, de aceste detalii tehnice, aș vrea să ajungem la un dat să discutăm și despre diferite alte metode posibile de apărare împotriva unor asteroizi sioroși. Vreau să discutăm și de modul în care astronomii stau de pază încercând să detecteze din vreme posibilele amenințări la adresa Pământului. Inclusiv aș vrea să vedem cum observatoarele de pe Pământ și din jurul Pământului au contribuit și contribuie la evaluarea rezultatelor misiunii DART. V-am spus asta ca să aveți cumva roadmap-ul acestei întâlniri. Dar eu am vorbit suficient de mult și hai să vedem cu cine începem. Hai să începem cu Flaviu, că l-avem aici în centru. Spune-ne puțin despre misiunea DART, de ce a fost gândită, de ce a fost gândită în așa fel încât să ne discutăm acum de impactul unei nave spațiale cu un asteroid. Ideea de a încerca să deviem traiectoria unui corp ceresc nu e nouă deloc. Au fost făcute și filme, mare succes de casă, dar dincolo de astea, lucrurile sunt până la urmă foarte pragmatice. Unu, riscul există. Tocmai ai pomenit de Chelyabinsk. Nu e de neglijat. Da, Pământul e acoperit 70% de apă, probabil că dacă va fi un impact mai curând asupra oceanelor, la fel zonele locuite reprezintă o mică parte din suprafața uscatului, dar riscurile există și nu vorbim doar despre geamuri sparte sau un oraș distrus. În cazul dinozaurii nu erau în Golful Mexic toți. Practic, problema reală a fost că a fost schimbată clima Pământului pentru sute, mii de ani, nici măcar nu știm, ceea ce a schimbat condițiile de viață pentru multe specii, nu doar pentru dinozauri. Deci, prețul, dacă se întâmplă așa ceva, poate să fie uriaș. De ce a fost aleasă asta ca primă metodă? Până la urmă vorbim de a da un brânci, a arunca un bolovan într-un bolovan. Pentru că e cea mai simplă metodă și dincolo de Hollywood și efectele speciale, întâi trebuie să încercăm ce e mai simplu. De ce acest sistem binar anume? Pentru că masa de 200 de kilograme de la DART care a lovit asteroidul este mult mai mică decât masa asteroidului, unui asteroid. Prin urmare, trebuie să fie o chestie cât se poate de mică și la care să poți să măsori cu cât mai bună precizie efectele, că despre asta e vorba. Scopul nu a fost să nu impacteze Didymos Pământul, a fost să vedem ce se întâmplă dacă folosim o astfel de metodă. Și atunci un sistem binar în care avem o traiectorie, orbite calculate și le știm foarte bine, atunci putem vedea, mai ales însumat în timp, cum se va vedea peste ani cu Hera, cât de mare a fost în realitate impactul asupra orbitei respective. Deci, până la urmă, a fost o alegere pragmatică, cea mai simplă soluție și cu posibilitatea de a măsura cât mai precis, cu mijloacele pe care le avem, efectul pe care îl are așa ceva. Pentru că nu ne putem imagina, și revin la Hollywood, că trimitem o navă spațială cu încărcătură nucleară sau mai știu eu ce, încercând, văzând ce iese. Speranța nu e o strategie, prin urmare trebuie să găsim o cale cât de cât
măsurabilă să putem să estimăm ce rezultate vom avea. Cam astea sunt premizele de la care s-a pornit. Rezultatele însă sunt mai multe decât ceea ce e la suprafață și probabil că o să vedem și ceva fotografii din timpul impactului pentru cei care nu le-au văzut. Acest mic asteroid seamănă foarte tare cu celălalt asteroid care a fost vizitat de o sondă japoneză care a prelevat probe și care seamănă destul de puțin cu imaginea publică a unui asteroid care e o mare bucată de stâncă, o mare bucată de granit sau de ceva, oricum mare, cristalin și greu, care e acolo. E mai curând o aglomerare, un conglomerat de la praf la pie. Exact, care plutește în spațiu. Ceea ce îl face destul de dificil de găsit acum o metodă prin care conglomeratul ăla să fie deviat ca un conglomerat, fie împrăștiat în conglomerate mult mai mici. Adică trebuie să înțelegem că DART e o primă încercare. Rezultatele o să fie evaluate mulți ani de acum încolo și o să se caute cu siguranță metode adecvate tipului de asteroid despre care va fi vorba. Iar aici, la tipul de asteroid, astronomii vor avea un rol cheie să poată determina măcar luni de zile înainte, nu doar traiectoria și probabilitatea de impact, dar și caracteristicile mecanice ale corpului respectiv. Ai pomenit de Hollywood. Posibilitatea unui impact cu Pământul astfel încât chiar să se producă un mare număr de victime e departe de a fi o simplă posibilitate teoretică sau subiectul unei cărți sau al unui film. De câțiva ani se studiază în zona Palestinei un sit arheologic care pare să fie una din celebrele cetăți din Biblie, Sodoma sau Gomora. Și dovezile arheologice sugerează foarte puternic că acea cetate antică a stat la originea poveștii biblice a distrugerii Sodomei și Gomorei, acea cetate reală din antichitate fiind distrusă de un impact meteoritic. Urmele geologice, ca să spun așa, urmele pe care le vedem în rocile din acea zonă, sugerează foarte puternic un impact care s-a petrecut într-o perioadă coerentă cu perioada reflectată în Biblie. Deci avem cât se poate de concret dovezi că nu este vorba de SF, nu este vorba de, nu știu, de ipoteze fără mare realitate, fără mare impact în realitate, ci de situații cât se poate de concrete de care trebuie să ne păzim. Dar pentru că... Și pentru că vorbim de dovezi geologice, sunt foarte multe cratere pe Pământ, multe relativ recente, sunt și celebre meteor cratere în Arizona, în Statele Unite, dar sunt și multe altele care au fost descoperite în ultimii ani folosind teledetecția spațială, mult mai multe decât ne așteptăm. Când ne uităm pe o hartă a Pământului sau pe o imagine, Pământul e frumos, albastru, Luna e plină de cratere. Și Pământul are foarte multe cratere și foarte multe din craterele astea sunt în vârste geologice apropiate. Deci impactul cu dinozaurii nu e nici pe departe singular. Și se poate întâmpla. Iulian, am pomenit de misiunea DART. Hai să povestim puțin despre misiunea Hera. De fapt, sunt două misiuni care fac parte, două misiuni surori care de fapt
fac parte din același program de testare a metodei de impact pentru devierea asteroizilor. Da, ele la bază, mă rog, s-a tot schimbat numele, a fost AIDA, apoi AIM, apoi AIDA. Trebuiau să plece împreună cele două misiuni, dar, mă rog, la cea europeană numită Hera sau redenumită Hera a avut niște întârzieri legate de procesul de aprobare și de bugetare și așa mai departe. Cu toate acestea, nu, chiar dacă pleacă cu 2 ani mai târziu, rezultatele sperăm că vor fi concludente și interesante. Deci, e misiunea Hera Sora DART, care are scopul de a vedea și de a valida că impactul a avut, să zicem, succesul scontat sau efectul scontat, dar în același timp are și niște instrumente, sau cum să zic, ca să plec de la un punct, Hera e o navă mamă și cu 2 CubeSats, 2 sateliți mai mici, care sunt lansați din nava mamă odată ce e pe orbita asteroid sau când se apropie. Și acești sateliți mai mici au diferite instrumente la bord, care au scopul, pe lângă a filma, fotografia impactul și așa, și de a analiza structura geologică a asteroidului. Tocmai pentru apoi a putea face o corelare între impact, forța impactului și componența chimică, geologică a asteroidului și a putea face apoi extrapolare în cazul unor asteroizi mai mari sau poate în timp vom încerca și cu asteroizi cu altă compoziție, că s-ar putea să fie diferit. Și atunci Hera vine, cum ziceam, după 1 an, 2, 3 aproape când va ajunge în jurul asteroidului pentru a vedea efectele. Acum, ca în orice misiune spațială, sunt mai mulți stakeholders, să zic așa, e și parte științifică, e și parte tehnică, e și parte strict de planetary defense. Partea tehnică care ne preocupă și pe noi în GMV, dezvoltarea unui sistem autonom de navigație, cum ajungi și care poate fi și replicat apoi pentru alte misiuni. Partea științifică, vorbeam de compoziție, de efecte, de traiectorii, de tot ce înseamnă mecanică orbitală. Nu s-a mai făcut așa ceva până acum. Și apoi, din nou, partea de planetary defense, care ține de schimbarea traiectoriei și care va fi utilă în timp. Mirel cel din televizor. Poți să ne spui puțin cum arată un asteroid? Există un singur fel de asteroid sau sunt mai multe specii? Toți se comportă la fel? Toți sunt alcătuiți la fel? Bună ziua, Toma, bună ziua telespectatorilor, ascultătorilor dumneavoastră. Numele meu e Mirel Bârlean, sunt directorul Institutului Astronomic al Academiei Române de aproximativ 1 an și jumătate și implicat în misiunea spațială Hera și deopotrivă în misiunea spațială DART. La nivel de comunitate există working package-uri, există oameni de știință care se ocupă specific de anumite aspecte ale misiunilor, celor 2 misiuni. Așa cum spunea bine Iulian, cele 2 misiuni sunt împreună, trebuie văzute ca un tot, chiar dacă din punct de vedere temporal lucrurile sunt puțin diferite, e un spațiu între lansarea primeia și lansarea celei de-a 2-a misiuni. Aș dori totuși, înainte de toate, ca să mergem spre esențial și anume să vorbim despre ce înseamnă planetary defense și cum ar trebui noi, la nivel de societate civilă, să îl interpretăm. Ne imaginăm, de exemplu, că întemeiem o familie și că la un moment dat avem nevoie de o casă. Acest cuvânt casă nu este neapărat un lucru fizic, este mai degrabă un concept. Și acest concept, planetary defense, a apărut relativ recent. Casă pentru noi, de exemplu, pentru un cuplu nou, tânăr, înseamnă ori un apartament, ori un cort, ori o casă cu etaj, ori o casă la sol,
fără etaj, poate să fie orice. Planetary Defense înseamnă același lucru. Încercăm să răspundem unui lucru la care societatea civilă este atentă, la care oamenii de știință au putut dovedi că există un interes și există o probabilitate de a avea o astfel de situație. Au fost în trecutul istoric, în trecutul Pământului. Și deci, în felul ăsta trebuie să vedem conceptul de planetary defense. Pentru că trebuie să fim serioși și să ne gândim că acest cuvânt defense, apărare, sună oarecum militar și mulți oameni din societatea civilă nu sunt de acord cu acest cuvânt în viața lor cotidiană. Nu trebuie să speriem lumea cu acest planetary defense, ci dimpotrivă. Vrem să aducem în fața societății acele aspecte care țin de cum ne preocupă viața socială. Deopotrivă oameni de știință, deopotrivă ingineri, deopotrivă oameni cu putere de decizie la nivel de stat, la nivel mondial. De exemplu, în cadrul Organizației Națiunilor Unite există un comitet la care țările aderă specific, care se cheamă COPUOS, Comitetul pentru Utilizarea Pașnică a Spațiului. Iar în interiorul acestui comitet există un grup de lucru, o rețea, dacă vreți, de observatori, International Asteroid Warning Network, la care Agenția Spațială Română a aderat, iar Institutul Astronomic al Academiei Române este cel care are competențele și cel care aduce un aport în cadrul acestei rețele mondiale. Acest grup de lucru este un grup de lucru tehnic. Oamenii pe care îi întâlnim acolo vor fi colegi de-ai mei, astronomi, care fac planetologie, care sunt observatori, care știu să modeleze acest gen de obiecte. Acum, pentru că am vorbit foarte, foarte mult, am uitat întrebarea pe care ai pus-o la început, Tom. Ce te întrebam este dacă acești asteroizi sunt toți la fel, interșanjabili, sau sunt diferențe între ei, diferențe de compoziție, diferențe de structură internă? Da, pot să vă spun că actualmente în catalogele cu asteroizi sunt peste 1 milion de obiecte care sunt catalogați, care au orbite foarte, foarte bine determinate. Între acești 1 milion, vreo 30.028 i-am numărat acum 2 zile, pe 30 septembrie, 30.028 de obiecte intersectează orbita Pământului sau se apropie de orbita Pământului, iar dintre aceștia catalogăm cam vreo 1.500-1.800 obiecte care le considerăm noi potențial periculoase pentru Pământ. Adică se apropie la mai puțin de 5 milioane de kilometri și au un diametru peste 80 de metri în diametru. Deci cam astea ar fi condițiile pe care le au. Acum, trebuie să vedeți totul în dinamică. Dinamica lor spune așa, că în cadrul obiectelor respective, Pământul se învârte în jurul Soarelui, face revoluția, obiectele respective fac revoluția în jurul Soarelui de asemenea. Pentru a se putea calcula o probabilitate de coliziune, trebuie ca să se găsească cele două obiecte, corpul, asteroidul și Pământul, să se găsească în același loc, în același timp. Deci probabilitatea respectivă este relativ mică, dar neneglijabilă. Când ne uităm la obiectele respective, încercăm să le caracterizăm. Și caracterizarea respectivă înseamnă, haideți să ne uităm să vedem ce culori au, haideți să ne uităm cum arată, cum se rotesc, pentru că nu au toate forme sferice. Unele dintre ele sunt ca unii dintre ei sunt ca niște cartofi. Un cartof foarte rar îl găsești ca fiind sferic. Și până acum 30 de ani, cercetătorii se îndoiau de faptul, de aspectul ăsta, pot găsi un obiect
care este relativ mic, diametru între 10 metri și 1000 de kilometri, care să aibă un satelit. Pentru că nu-și imaginau cum poate un satelit să fie în jurul unui astfel de obiect mic, cum poate gravitația respectivă să-l țină lângă el. Ei bine, până în anul 1992-93, când sonda spațială Galileo a trecut pe lângă un asteroid numit Ida, oamenii de știință, comunitatea, nu accepta că un obiect poate să aibă un satelit. Compoziția lor este diferită. Poate să fie un asteroid metalic, pentru că la un moment dat materia a putut să se sedimenteze și la un moment dat să găsești material plutonic, material greu în centru, s-a format un nucleu și pe urmă crustă și manta și crustă, sau, mult mai simplu, vedem foarte bine, unii dintre ei conțin informația de la începuturile formării sistemului solar. Deci, practic, ei nu s-au încălzit suficient ca să poată să se amestece materialul, să fuzioneze. Cam atâta pot să vă spun acum. Din punct de vedere al structurii, situația este altfel. Obiectele respective sunt în sistemul solar, ele se mișcă, e normal, tot se mișcă în sistemul solar, inclusiv Soarele cu sistemul solar se mișcă în galaxie. Și atunci, perioada asta de 4,5-4,6 miliarde de ani i-a pus în situația în care să se întâlnească și să se lovească. În loc să am un obiect care este masiv, ne vom întâlni cu obiecte care sunt puse care s-au acea grămadă de roci de care vorbeam mai înainte. În franceză se cheamă în rubble pile. Cred că am răspuns la întrebările pe care mi le-ați pus. Mulțumim, Mirel. Ai adus în discuție un subiect interesant. Spuneai că trebuie să aducem ideea de planetary defense în atenția societății. Flaviu, cine ar trebui să se ocupe de acest domeniu, de această apărare a Pământului? Pentru că, până la urmă, nu știu, sunt 200 și ceva de state în momentul de față, pe întregul Pământ. Ne ocupăm cu toții. De obicei, când se ocupă foarte mulți oameni de un lucru, înseamnă că, de fapt, nu se ocupă nimeni. Care este realitatea? Da, de obicei, da, spunem că faci un comitet ca să îngrope o problemă, bebelușul cu multe moaște. În domeniul spațial, însă, e valabil inversul. Nu există de foarte mulți ani de zile niciun fel de efort spațial pur național. Chiar și cele care au, să zicem, faima publică de a fi naționale, nu știu, China, sunt tot internaționale. Deci, întrebarea cine ar trebui să se ocupe, cred că și are răspunsul în al doilea, în primul cuvânt din Planetary Defense, sau în al doilea în limba română de apărare planetară, toată lumea, pentru că nu există frontiere din spațiu, o singură planetă, un singur corp ceresc care se poate găsi la un moment dat în același loc cu altul. De aceea există și la Organizația Națiunilor Unite comitetul acela și grupul de lucru. Cine face în mod concret, fac cei care au mijloacele. Dar, și misiunea dublă DART-Hera arată că nimeni nu încearcă să facă un efort de unul singur. Pentru că lucrurile sunt complicate și sunt foarte multe necunoscute. Și atunci e nevoie de multe minți și multă industrie care să contribuie să găsească și să experimenteze vari soluții. În cazul de acum, avem situația în care la început a fost vârf de lance Statele Unite, acum cu Hera e Europa.
acum puțini ani de zile, o misiune japoneză a încercat să preleveze probe ca să răspundă la întrebarea, ok, dar din ce e făcut așa ceva? Efortul este un efort internațional care se întâmplă atât în diversele rețele și comunități științifice, cum e situația astronomilor, cât și între diversele agenții spațiale din lume. Și guvernele, în măsura în care își permit financiar, sprijină eforturile de genul ăsta, pentru că există un interes și o îngrijorare publică. E vorba de o problemă reală aici și publicul întotdeauna se uită la guvern să rezolve astfel de probleme. Deci există, din punct de vedere politic, un sprijin în direcția asta, pentru că e o problemă care e arzătoare. Da, întrebarea mea ar putea să fie, oare publicul conștientizează faptul că este o problemă arzătoare sau doar crede că este ceva hollywoodian? Hollywood, reacția publicului la variile filme de genul ăsta a arătat că da, există o preocupare reală și de asemenea și publicul este sondat periodic și răspunsul e pozitiv. Da, e între îngrijorări. Nu e cea mai mare, normal, sigur. În vremuri de criză sunt altele mult mai presante, mult mai apropiate, dar e în lista de îngrijorări și e, prin urmare, în lista de lucruri care trebuie făcute și care se fac. Da, lista e lungă. Nu începe, nu se termină cu apărarea planetară, dar ceea ce putem vedea, dacă ne uităm în ultimii, nu știu cât să zic, 20 de ani, poate un pic mai mult, eforturile, discuțiile care la început păreau de natură academică, științifică, ipotetică, se concretizează și se aglutinează din ce în ce mai mult, cum a fost făcut și micul asteroid impactat, în inițiative reale, activități reale la care participă comunitatea internațională. Un exemplu este că aproape periodic există exerciții internaționale de apărare planetară în care se simulează un astfel de eveniment, se estimează care sunt pagubele produse și ce măsuri pot fi luate nu doar de deviat corpul ceresc, dar și la sol. Ce facem? Care sunt efectele posibile și cum le putem măcar minimiza, dacă nu contracara. Deci lucrurile capătă o coerență din ce în ce mai mare și e o coerență bună pentru că e o coerență naturală, nu vine top-down, ci se așează în mod natural și iată, acum avem misiuni care chiar fac așa ceva. Acum, nu știu, 10-15 ani de zile, nici nu i-ar fi fost de domeniul science fiction ca cineva să încerce să lovească un asteroid și să îl mute un pic mai încolo, să-i mute un pic orbita. Iată că s-a încercat. Pentru că ai pomenit de aceste rețele care colaborează, aceste rețele internaționale care colaborează și Mirel a pomenit de subcomitetul COPUOS. Mirel, din televizor, poți să ne spui puțin cum se coordonează astronomii din întreaga lume ca să păstreze sub observație potențialele amenințări? Trebuie să vă spun că astronomii sunt coordonați în întreaga lume la nivelul Uniunii Astronomice Internaționale. E un organism internațional care înseamnă aproximativ 20.000 de oameni în întreaga lume, dar care se ocupă cu varii activități științifice în astronomie și astrofizică. Pentru cazul asteroizilor e ceva particular. În cadrul Uniunii Astronomice Internaționale s-a decis organizarea unui centru, se cheamă Minor Planet Center și este situat în Cambridge, alături de Facultatea Harvard,
în Statele Unite, la Smithsonian Observatory. E o structură care își dovedește utilitatea și trebuie să știți că o parte din aceste obiecte, dat fiind faptul că ele sunt potențial periculoase, fac subiectul unor studii specifice, baze de date care au fost preluate de către Agenția Spațială Americană și sunt dezvoltate în cadrul Jet Propulsion Laboratory sau în cadrul Europei la nivelul Agenției Spațiale Europene. Este așa numitul Centru de Coordonare pentru obiectele care se apropie de Pământ. NIO implică pe oamenii de știință pentru a furniza observații și a face o supraveghere permanentă, dar implică deopotrivă industrii care sunt industrii spațiale, industrii de computing, industrii de database, deci de calcul, deci tot ceea ce înseamnă valoare ajutată, valoare nouă, intelectuală. Revenind la întrebarea pe care mi-ai pus-o, International Asteroid Warning Network răspunde la o astfel de preocupare legată de apărarea planetară. El este un grup de lucru și acest grup de lucru funcționează pe principiul haideți să studiem un anumit tip de activitate. Luăm un anume obiect și vedem cum putem să îl măsurăm cât mai bine. Luăm un anumit obiect și încercăm să vedem cât de bine ne coordonăm pentru a-l monitoriza pentru o perioadă scurtă de timp. Trebuie să știți că aceste obiecte, dat fiind faptul că sunt mici ca dimensiune în comparație cu planetele, cu marile planete, deci vorbim despre obiecte care au 80 de metri diametru, 100 de metri diametru, 140 de metri diametru, până la 1 kilometru diametru. Acestea sunt vizibile pentru că ele nu au lumină proprie, deci ele reflectă lumina. Acestea sunt vizibile când trec prin apropierea Pământului. Ori când trec prin apropierea Pământului, ele au o fereastră de vizibilitate care este relativ mică și atunci trebuie să fii coordonat, trebuie să te coordonezi. Dau exemplu din anul acesta și din anul trecut, dau exemplu asteroidului Apophis, care a trecut pe lângă noi, care va mai trece pe lângă noi, care ne face să ne gândim cu mare atenție la ce înseamnă devierea de pe orbită a unui obiect. El se va apropia în 2029 pe 13 aprilie, într-o vineri, la aproximativ 36.000 de kilometri altitudine, deci aproape de locul unde se află sateliții geostaționari, deci foarte aproape. Îl vom putea vedea cu ochiul liber, dar pentru o perioadă scurtă de timp. Și acest obiect, de exemplu, a fost subiectul în 2021, la începutul anului 2021, a fost subiectul unei campanii de observații. La sfârșitul anului 2021 am avut o altă campanie de observații, de data asta de văzut cât de precis putem să facem măsurătorile pentru un alt obiect, 2019 XS. Un obiect cu un nume barbar. În 2019, pentru că atunci a fost observat, XS, pentru că a fost observat în partea a doua, spre sfârșitul anului 2019. Oamenilor de știință le place să cripteze tot ceea ce fac, dar e normal să fie așa. Să codifice, da. Zice eu. Da. Dar tot legat de această colaborare internațională și că ai pomenit de industrie. Iulian, poți să ne spui ce fac inginerii și cercetătorii români în misiunea Hera? Care este contribuția lor? Acum pot să zic ce facem noi. Din România se fac mai multe lucruri și a fost chiar o campanie a ROSA în ultimele zile, odată cu ciocnirea DART, legată de contribuția României la misiunea Hera. Ce face GMV? Noi avem, cred că sunt 4 componente. Odată suntem împreună cu colegii din Spania prezenți în designul și implementarea sistemului de navigație,
Guidance, Navigation and Să Control. spunem întâi că GNV este unul dintre cele mai importante grupuri aerospațiale din Europa. Da, bine, ca idee, da, suntem al 6-lea angajator în Europa, în domeniul spațial, cu undeva la 1600 de ingineri care lucrează pe proiecte spațiale, din care 60-65 în România. Deci cam asta e ca dimensiune. Unul dintre, să zic eu, domeniile noastre de specialitate în ceea ce ține de sisteme spațiale, sisteme la bord, e GNC, Guidance, Navigation and Control, care, dacă vreți, e ceea ce face, nu știu, Google Maps când pui o direcție unde vrei să ajungi, de unde pleci, unde vrei să ajungi și poate Waze și te și ghidează eventual ca să eviți obstacole. Asta la nivel de sateliți, traiectorii, planete și așa mai departe. În cazul Hera, aici contribuim și noi din România la sistemul mare al Hera, care este, cred, printre primele cu autonomie atât de mare, pentru că mergem destul de departe și atunci informația ca să ajungă la Hera și să vină înapoi confirmarea durează minute, dus, minute întors și n-am putea să fim atât de agili pe cât am vrea. Dar de ce e așa de complicat să navighezi în spațiu? Nu, spațiul este mare, e liber, nu te ciocnești cu nimeni, vezi obiectul spre care te duci. De ce este complicat să... Pentru că navigația în spațiu nu se întâmplă ca în filme, adică te duci în linie dreaptă și gata, ai plecat, ai decolat. Totul se întâmplă cu orbite, cu un joc din ăsta de la un cerc la altul. Iar, apropo de Han Solo, în spațiu, sondele spațiale, sateliții, navele spațiale, de regulă merg precum asteroizii, adică inerțial. Și aici e marea problemă. Nu sunt motoarele care pornesc, frânează, vrum. Și atunci, da, trebuie să ținem cont de mediu, care deși pare gol la prima vedere, nu e gol, pentru că orice influență în 0G se simte și te deviază, inclusiv presiunea solară, de exemplu, care nu te-ai gândit la așa ceva, dar acei fotoni care se lovesc de suprafața navetei au puterea de a devia naveta. De fapt, pot să devieze chiar și asteroizii. Există un efect, mi-aduc un nume rusesc, cum se numește, e un efect continuu de deviere a asteroizilor datorită absorpției și reemisiei radiației solare. Nu știu exact. Pot să spun eu, este efectul Iarkovski. Iarkovski se cheamă și este ceh, nu este rus. E ceh? Ceh, da. Ceh, ok. Deci efectul Iarkovski. Cu siguranță e luat în considerare în momentul în care se proiectează algoritmii de navigație. Asta pe lângă propulsie, pe lângă atracție gravitațională, influențe, diferite alte probleme care pot să apară sau efecte care pot să influențeze navigația. Și atunci, revenind, trebuie să fie un sistem cât de autonom posibil, astfel încât să poată lua anumite decizii pe cont propriu, fără intervenție umană. Aici e unul dintre sistemele la care contribuim și noi, Failure Detection, Isolation and Recovery, FDIR. Și trebuie să își poată duce la îndeplinire misiunea, cum ziceam, cu cât mai puțină influență din partea noastră. Un alt element cu care contribuim este chiar hardware, deci o componentă care va zbura, care va fi la bord, Image Processing Unit. E unitatea care procesează datele și imaginile venite de la camerele Asteroid Care va fi produsă la noi în țară? Care e proiectată, produsă, asamblată, testată la noi în țară. Mă rog, producția se face cu niște supplieri specializați pentru că ăsta e domeniul spațial, avem niște standarde și sunt vreo 2-3 companii în Europa care pot să facă efectiv electronica la nivelul cerut de ESA, dar în rest suntem acolo cu toate etapele, cu tot ce se întâmplă. Apoi mai avem o contribuție foarte importantă, că pomeneam mai devreme de cei 2 CubeSats, unul dintre ei, Juventas, acolo România, noi, echipa noastră din România, se ocupă de tot sistemul GNC, deci din nou de navigație, cu finalitatea că va ateriza pe Didi, pe asteroidul mic.
Pe Didi, ca Didi Main și Didi... Da. S-au tot schimbat numele astea că în ultimii ani. Dimorphos și Dimorphos, așa, pe Dimorphos, pe cel mic. Deci, practic, se va ateriza prin reducerea orbitei, scăderea altitudinii, până când, bine, va ateriza așa un pic mai forțat, dar are și un instrument... Cum a făcut Rosetta. Da. Are și un instrument la bord care, dacă va supraviețui și tot e ok, va putea să facă o analiză efectiv, o scanare a interiorului și mai în adâncime. Dar uite că ai pomenit de acest CubeSat. Cum vă asigurați că nu va țopăi iarăși în spațiu, cum s-a petrecut cu Rosetta? Asta ține din nou tot de cât de bine și cât de multe date avem despre asteroidul respectiv, de dimensiunea lui, se fac calcule și sunt diferite proceduri sau diferite metode de a face și atunci cumva s-a încercat alegerea metodei mai puțin riscantă și a reducerea acestei succesive foarte, foarte, merge practic tranșant la suprafață până la un dat când efectiv se lipește, să zic între ghilimele, de aderă la suprafață. Și cum rezolvi problema vitezei tangențiale? Cum o reduci? El are și propulsie la bord, okay. Și atunci poate adică se face exact ca și la o aterizare, aselenizare, să zic. Okay. Se reduce și se apropie tot mai mult. Vorbim de viteze mici, nu e... E foarte complex sistemul, din păcate nu sunt un specialist, adică am văzut articolele pe care le-au scris colegii mei și ce au făcut, e foarte complex, sunt niște calcule de mecanică orbitală foarte complexe, care iau în considerare, cum pomeneam, o grămadă de factori și pe lângă asta avem simulatoare, facem simulări la nivel de software, la nivel de hardware, încercăm să simulăm cât mai bine și să testăm cât mai mult posibil. E o vorbă că niciodată nu poți să testezi tot. Așa e și în cazul acesta. Dar tu ești și un pic prea modest. Deși ai avut o minge ridicată la fileu cu navigația aia, apropo de Waze și Google Maps, întâmplător acolo nu ai GPS. Exact. Prin urmare, o fi spațiu mare... Cum să n-ai GPS? O fi spațiu mare, dar nu știi unde ești. Iar în partea de navigație... Uite, cum se face navigația în spațiu? E o întrebare bună. Asta este ceea ce fac ei și asta aici vreau să spun. Sunt două feluri de navigație vizuală pe care le fac echipamentele concepute în România. Unul e navigația stelară, în sensul că știm unde sunt diversele stele și ne uităm, dacă sunt în poziția aia, înseamnă că și noi suntem acolo. Dar care este o navigație de traiect, e relativ grosieră, pentru că unghiurile pe care le măsori, deci pixelii pe imagine sunt foarte puțini, dar pe urmă ai navigația de apropiere, vizuală, care este vizuală pe imagine. Lucru care e singura modalitate acolo departe să putem ajunge și să ne apropiem cu finețea necesară de asteroizi și mai mult, povestea cu asteroizii și impactul și urmărirea lor seamănă foarte mult cu o problemă care este cu adevărat arzătoare, aglomerarea de deșeuri, să spunem, pe orbita Pământului. Iar una dintre direcțiile cele mai dinamice în ultimii ani este service pe orbită sau deorbitare, adică scoaterea de pe orbită a sateliților sau obiectelor trepte abandonate de rachetă, astfel încât să ardă în atmosferă și să nu impacteze solul, ci să ardă în păturile înalte ale atmosferei. Ca să faci service, să faci deorbitare, înainte să te gândești cum prinzi obiectul respectiv,
trebuie să ajungi la el. Până la el, da. Și să faci navigație cu precizie de întâi zeci de metri, centimetri, milimetri. Și singura modalitate prin care poți să faci o astfel de navigație și control precisă e vizual. Iar în domeniul ăsta, GMV și în particular GMV România este, aș spune, numărul 1 în Europa. Nu poți să folosești, nu știu, o serie întreagă de senzori, un telemetru laser, un radar. Dar îi se reduce folosești pe tot toți. la vizual până la urmă, adică și un lidar va crea Evident, niște e tot pe fișiere de imagine, imagine. Doar că e 3D, ai adâncime, ai alte informații pe care le Deci, străzi. practic, ce faceți voi? Vedeți imaginea la sol și... Vede el acolo. Nu, la solul asteroidului, adică imaginea pe suprafața asteroidului, în sensul ăsta. Și vă apropiați din ce în ce mai mult, luând ca reper acele elemente de pe suprafață. În cadrul navigației vizuale sunt două moduri, absolut și relativ. Absolut e când cunoști ceea ce vezi și atunci faci corelări între elemente de relief și știi unde ești, pentru că știi la ce te aștepți, și relativ în momentul în care folosești diferite elemente de relief pentru a-ți determina traiectoria, viteza, direcția și vectorul de navigație. Pentru că ce face sistemul foarte așa grosomodo, identificând umbre și lumini, el creează niște linii care practic se repetă și odată cu deplasarea și în funcție de acele linii știi cum te deplasezi de-aia zice relativă, în relație cu obiectul respectiv. Adică dacă punctele îți variază și îți creează linii în sus, în jos, știi exact practic cum te deplasezi, că te-ai deplasat în jos față de obiect, vor fi dârele acelea lăsate, vor fi niște linii în sus. Dacă te deplasezi. Și asta, bine, asta e doar un element care intră în tot loop-ul de navigație și e luat. Avem senzori de soare, care știu unde e soarele și cum ne raportăm relativ la soare. Avem senzori Star Tracker care știu cum ne raportăm la cer și la ce ar trebui să vedem, la stele, Star Tracker. Este un laser altimeter care îți dă tot timpul distanța față de suprafața asteroidului ca să știi unde ești raportat la, să zicem, altitudine. Și apoi camerele Asteroid Framing Cameras, AFC-urile, care efectiv preiau imaginea care e procesată și se extrag aceste date de care vorbeam. Și o astfel de tehnologie nu poate să fie folosită și pe Pământ? Nu știu, de exemplu, mă gândesc la aplicații de la, habar n-am, rachete de croazieră, până la navigație în contextul în care, ce să vezi, nu mai ai... Da, acolo nu e. mai ai GPS, dintr-un motiv sau altul. Cel mai evident și așa sunt piloții autonomi din cadrul mașinilor, în care sunt... ei preiau informații tot așa prin tehnologie vizuală, radar, depinde ce mașină, cine face, ce tehnologie a folosit și știu deja să recunoască pietoni, obstacole, să le evite, e mult mai dinamic, cum vă puteți imagina, decât în cazul unui asteroid sau în cazul unei misiuni spațiale, pentru că aici vorbim de mai multe elemente. Și e și mai ușor pentru că ai posibilitatea de a introduce hardware și electronică mult mai potentă și mai... Presupun că e nevoie și de o putere de calcul foarte... Putere și power, putere electrică. Mirel, din televizor. Ei, inginerii de aici, povesteau că este complicat să ajungi la un obiect aflat undeva în spațiu. Și întreb eu, oare de ce nu știm mecanica cerească? De ce este așa de complicat să ajungi la acel obiect în spațiu? Tu ai spus la un moment dat altceva, că sunt considerați periculoși asteroizii sau, în fine, obiecte, sunt considerate periculoase obiectele care se apropie la cel puțin 5 milioane de kilometri de Pământ. Iarăși o întrebare, de ce 5 milioane de kilometri? Nu e așa? E foarte mult. De unde până unde această imprecizie? Pentru că, de fapt, discutăm de niște erori de măsură
de măsurătoare. De ce sunt aceste erori de măsurătoare? Nu avem telescoape, nu avem calculatoare, nu avem... de estimare, nu neapărat de măsurătoare. Mulțumesc, Toma. Mi-ai ridicat mingea la fileu pentru că am un cuvânt care îmi place foarte mult. Bine, m-am ocupat, e adevărat, în viața profesională de el, și anume calculul de efemeridă. Efemerida este ceva care, așa cum îi spune, e efemer, deci apare la un moment dat, e foarte bine și după aceea moare. Nu este o gânganie care zboară vara seara pe deasupra ferăstrăului? Nu, vine de la efemeros, care înseamnă tranzitoriu, care înseamnă exact ceea ce în greacă înseamnă tranzitoriu, înseamnă temporar. Calculul de efemeridă se referă, de fapt, la mecanica cerească. Noi suntem fizicieni, de exemplu, măsurăm și orice măsurătoare înseamnă o eroare. La un moment dat măsurăm foarte, foarte bine, dar dacă încercăm să proiectăm acea măsurătoare peste o perioadă de timp, peste 1 an, peste 2 ani, peste 3 ani, vom vedea că erorile de măsurare se acumulează. Deci, precizia mea, măsurătoarea respectivă, estimarea pe care o am, nu va mai fi la fel de bună peste 1 an de zile, pentru că în calculele mele nu pot să iau ca atare absolut toate elementele care îmi produc perturbații. Și atunci, automat, am nevoie de o supraveghere continuă a obiectelor respective. Eu aș vrea totuși să ne întoarcem. Deci calculul de efemeridă este esențial pentru tot ceea ce facem și asta explică de ce avem baze de date, asta explică de ce avem rețele de observatori și care observă același lucru. Calculul de efemeridă, în termen de calcul de efemeridă, se referea și Flaviu mai devreme când vorbea despre deșeurile spațiale, despre tot ce înseamnă obiect artificial în jurul Pământului. Deci, același lucru, la el lucrurile sunt încă și mai complicate pentru că acolo intervalul de timp în care poți să precizezi cum se mișcă, unde se află obiectul respectiv, este mult mai mic decât pentru un asteroid. Să revenim totuși la subiectul discuției noastre, și anume DART și obiectul de studiu fiind sistemul Didymos plus Dimorphos. Didymos a fost observat la un moment dat, l-am pus în cataloage, am văzut că este un obiect care intersectează orbita Pământului. Mai mult decât atât, am văzut că dacă vrem să mergem la acest obiect, nu ne trebuie foarte mult combustibil, ne trebuie doar un combustibil, un delta V, cum spunem noi, aproximativ ca să acopere 5,1 km pe secundă. Și după ce s-a determinat precis orbita lui, oamenii de știință, astronomii, nu s-au oprit acolo, s-au uitat la el să vadă ce măsurători pot să mai facă. Și dintr-o dată, s-a văzut că acest obiect are o variație în luminozitate ciudată. Adică, în loc să fie o variație uniformă de, 2 ore sau 3 ore cât are, peste variația aceasta uniformă s-a mai adăugat o altă variație cu o amplitudine, cu o mărime mai mică, de vreo 11-12 ore. Și cineva a zis... Sunt extraterestri acolo. Nu. Ne fac semnale. Aici avem un satelit. Deci, ei au zis, avem un satelit. Am descoperit semnalul unui satelit. Deci, cu alte cuvinte, rotația respectivă îmi dă un satelit. Lumea a zis, ok, poate că așa este. Hai, e totuși o muncă de știință. Dar a fost, la vremea respectivă, un alt obiect de studiu, care era telescopul din Arecibo, radiotelescopul din Arecibo, care acum nu mai funcționează, e defunct. A fost decomisionat pentru că s-a stricat, care s-a uitat și a zis, da, domnule, uite, ecoul radar îmi spune într-adevăr că obiectul ăsta există, dar lângă el mai e un alt obiect. Un sistem dublu. Acesta este obiectul nostru de studiu, acesta este obiectul de studiu al misiunii spațiale DART. Un corp central. Iartă-mă că te întrerup, că sunt curios de o chestie. Variația de luminozitate de la ce vine? De la eclipsarea
satelitului, exact. asteroidului principal. Când trecea prin spatele corpului principal, se producea o descreștere în magnitudine. Când apărea, se producea o creștere în magnitudine, în luminozitatea obiectului respectiv. Am ajuns la o situație în care avem un sistem binar, dar conceptul DART-HERA a fost acesta. Haideți să vedem din ce este compus acest sistem. Și atunci ce putem să facem? Ne ducem și îi dăm un băbârnac satelitului, astfel încât să vedem cum se schimbă mișcarea celor doi în jurul centrului de masă. Ăsta a fost, de fapt, tot paradoxul misiunii respective. Să vedem cum se schimbă, noi spunem, din punct de vedere științific, cum se schimbă momentul unghiular, momentul cinetic unghiular. De aici s-a construit sistemul, prima misiune de Planetary Defense. Asta a fost originea. Istoric, mai avem o experiență, pentru că Agenția Spațială Americană a mai ciocnit în trecut o cometă. Deci, o tehnologie exista. Avea o experiență. Și trebuie să știți că în domeniul științific, cel mai greu nu este să inventezi ceva, ci să păstrezi acea cunoaștere științifică deopotrivă, inginerească deopotrivă, a la lung. Pentru că oamenii, la un moment dat, se plictisesc, au nevoie de altceva, se duc într-o altă direcție sau poate că se oferă anumite direcții mult mai interesante pentru ei. DART face parte dintr-o serie de misiuni în care Agenția Spațială Americană poate să perpetueze competențe, deopotrivă la nivel științific, deopotrivă la nivel tehnologic, ingineresc. Mirel, să zicem, se uită prin telescop și vede că vine asteroidul spre noi. Cine ar trebui să reacționeze? Flaviu. Să dă o alertă. Poate reacționa cine are cu ce să reacționeze. Asta ar fi un prim răspuns. Ok, în momentul de față, nu știu, sunt americani, sunt chinezii, sunt indienii. În momentul de față, așa cum spunea Mirel, asta e o misiune mai curând științifică decât un demonstrator tehnologic despre cum deviem noi asteroizii. E un prim pas, aș zice mic din punct de vedere tehnologic, către crearea unei soluții care ar putea să permită să reacționezi în mod util la așa ceva. Aș vrea să, pornind de la întrebarea, se uită Mirel prin telescop și vede asteroidul că vine. Asta e partea cea mai simplă în care Mirel se poate uita prin telescop și vede asteroidul. O mare problemă însă este ce facem dacă asteroidul vine dinspre Soare. A fost accelerat de Soare, a venit, nu contează asteroid e corp ceresc din sistemul solar. Da. Un obiect care a fost din norul lor, nu știu, a fost accelerat de Soare, vine dinspre Soare. Noi la Soare ne putem uita, dar asteroidul nu-l putem vedea. Ca în timpul războiului mondial. Are viteză mare. Atacul cu avionul se făcea dinspre Soare. Exact. Adică partea de culegere de informații despre corpurile cerești care pot produce probleme e complicată și se lucrează pentru că sunt diverse scenarii operaționale și se construiesc instrumente, mijloace pentru a le detecta și măsura mai mult decât doar ne uităm prin telescop, îi măsurăm efemerida și de acolo extrapolăm orbita. Pentru că efemeridele și toate măsurătorile astronomice aveau ca scop practic mai de mult doar navigația și pe urmă pur interes științific, nu însă țintirea, ochirea pentru a devia ceva. Adică vorbim de un alt ordin de mărime, de precizii, timp de reacție și așa mai departe, plus, încă o dată,
ce se întâmplă cu ce vine dinspre Soare. Și sunt misiuni, Mirel știe foarte bine, care încearcă să ajute și în direcția asta, pentru că Soarele oricum e o problemă inclusiv pentru vremea solară, că noi la Soare ne uităm și vedem doar ceea ce este spre noi, dar dacă ceva se întâmplă și urmează să vină spre noi, s-ar putea să nu-l vedem decât când a ajuns aici, pentru că se rotește și Soarele și ne rotim și noi pe orbită. Uite, Iulian, bine, cred că Airbusul se ocupă de chestia asta. Dacă nu mă înșel, acum 1 an sau 2 ani citeam despre un proiect, un studiu, cred că comisionat de Agenția Spațială Europeană, ideea fiind de a vedea cum s-ar putea folosi diferiți sateliți aflați în construcție pentru a fi repurposed, cum să zicem în română, reutilizați, așa, destinație schimbată. Pentru a li se schimba foarte, foarte rapid destinația, pentru a fi folosiți să impacteze un potențial asteroid pe care îl vedem on short notice că ne amenință. Ideea fiind că mereu ai pe linia de fabricație un număr de sateliți de ăștia mari, care au o masă mare și care foarte ușor, relativ ușor în ghilimele, ar putea să fie transformați din satelit de telecomunicație, să zicem, în pietroi cu care să dăm în altceva, într-un asteroid. Da, din nou, cred că e un pic cam așa wishful thinking, nici nu știu ce, care e echivalența, optimism, pentru că participând la câteva misiuni până acum și lucrând în domeniul ăsta, lucrurile nu se întâmplă atât de repede și nici nu, de cele mai multe ori, creezi și faci un satelit pentru misiunea pentru care a fost gândit. Acum sunt tot felul de misiuni care oarecum sunt din zona asta, de exemplu, e acum Comet Interceptor, care ar putea fi baza unei viitoare misiuni de genul despre care spuneai tu. Comet Interceptor e un satelit care va sta într-un punct Lagrange fix și va aștepta un obiect, ori o cometă, ori un obiect interstelar. Are tot așa niște nave mai mici, niște CubeSats, cu diferite instrumente care pot fi lansați în momentul în care, să zicem, că am detectat că vine acel obiect sau o cometă. Ați citit Randevu cu Rama de Clark? Unul din voi? Eu... Unul? Da. Mirel, Randevu cu Rama de Clark? Tu l-ai citit? Povestim imediat. Care are legătură cu această misiune, pentru că ei detectează, bine, o să discutăm și de doar că nu-l așteptăm Oumuamua. pe Rama nici pe Oumuamua. Doar că și acolo era aceeași problemă, că văd la un dat un obiect, ok, și din întâmplare în roman este o navă oarecum pe o traiectorie care ar putea să intercepteze. Și e o problemă majoră. Cum poți să ajungi de novo la... Eu cred că totuși, așa cum la început spuneam, e un risc real, dar nu e ceva iminent. La fel nici nu trebuie să super simplificăm, să spunem, băi, acum avem soluția. Nu, nici pe departe. E un început, unul din multele începuturi pe un drum care este lung. Adică a discuta acum despre că facem repurpose de sateliți pe motiv că au 5 tone, că CubeSat-ul care stă în punctul Lagrange ar putea și el să lovească o cometă. E wishful thinking și sunt un fel de speranțe sau promisiuni neonorabile, care nu pot fi onorate. Dar uite, de ce? De ce? Uite, tot vă ocupați voi de navigație. De ce este așa de complicat să trimiți de pe azi pe mâine? Hai să zicem că ai avea totul pregătit la sol sau undeva în spațiu. De ce totuși este complicat să trimiți de pe azi pe mâine un satelit, o sondă, cum vrei să-i spui, o navă spațială să îndrepte spre un corp ceresc care dintr-o dată îl descoperi? Pentru că e foarte complicat, aș zice, așa, în termeni de foarte scurți. Sunt foarte multe variabile
Sistemele sunt foarte complexe, atât software cât și hardware și apoi, din nou, vorbim efectiv de alinierea planetelor la propriu, adică nu poți să lansezi ceva, cum ziceam mai devreme, ca în filme, ca decola, s-a dus și pac. Hai să Cred spunem că mai durează până să fim la... durează luni de zile sau chiar ani de zile de când noi lansăm o misiune, în fine, o navă spațială, până când ea ajunge la corpul ceresc. Și durează ani de zile de când începe ideea până când vine implementarea și se trece se dezvoltă și se construiește efectiv. Adică chiar premiza că avem totul pornește de la ideea că ar exista un totul. Pentru fiecare misiune e un totul complet diferit de altă misiune. Prin urmare, încă nu suntem la nivelul la care cumpărăm 15 sateliți din ăia. 15 sateliți de comunicații, da, se poate, dar 15 misiuni cu hardware identic nu există. Dom'le, dar am văzut eu în filme că vine asteroidul, un astronom precum Mirel ne dă alarma și trimitem o navă cu o bombă nucleară și rezolvăm. De ce nu se poate? În primul rând că nu avem voie să avem bombe nucleare în spațiu. Dacă vine asteroidul să ne dea în cap, nu mai contează. De ce nu putem să facem asta? Sau ar funcționa? Pentru că nu avem bombe nucleare care să poată să funcționeze în spațiu. Pentru că spațiul e altceva decât pe Pământ. Nu doar că nu are gravitație sau că e bine, dar radiații. Nu știm să le lansăm, accelerații, vibrații, temperaturi. Ce se întâmplă dacă lansatorul explodează cu încărcătura radioactivă la bord? Lucrurile sunt foarte complexe, nu neapărat complicate, dar cu foarte multe implicații și deocamdată nimeni nu își pune problema să încalce legislația internațională și să pună bombe la bordul unui vehicul spațial. Abia acum sunt din nou și cu multă grijă eforturi pentru motoare rachetă cu propulsie nucleară față de propulsia chimică de acum pentru explorările pentru drumul spre Marte. Una este să trimiți o mică sondă și alta este... Dar discutăm de niște motoare care seamănă, să zicem, mai degrabă cu o centrală nucleară de producere a energiei electrice, nu cu o bombă nucleară. Exact. Deci domeniul nuclear e mult prea sensibil pentru astfel de probabilitate încât să ne jucăm ca Bruce Willis în filme. Da, Mirel, uite că tu ești specializat în structura asteroizilor. Hai să zicem că depășim toate aceste obstacole tehnologice, legislative, you name it. Vine asteroidul, punem bomba aia nucleară care e testată, funcționează în spațiu și așa mai departe, o trimitem la asteroid și o detonăm. E suficient? Nu este suficient. De ce? O bombă, de ce nu e? Pentru că ceea ce poți face în cazul ăsta este să dispersezi obiectul respectiv. Însă energia cinetică pentru impact va fi aceeași. Gândiți-vă că vorbim despre și facem un calcul simplu, dacă vreți, ce înseamnă un obiect de 30 de metri diametru în termen de masă, câte kilograme înseamnă o bombă nucleară, dispersia respectivă o vei avea, dar energia cinetică se va regăsi în toate bucățile corpului respectiv care vor cădea pe Pământ. Cu radioactivitatea e ca și cum în loc să fii lovit de un glonț, ai fi lovit de o încărcătură de alice. O ploaie de schije. O ploaie de schije. Da, exact. Revenim la întrebarea pe care a spus-o mai înainte. Ține de structura internă. Deci, ideea pentru care s-a făcut prima misiune de apărare planetară, DART, a fost aceea că nu știm ce este sub suprafața obiectului. Gândiți-vă că am trimis sonda spațială spre satelitul Dimorphos, satelitul lui Didymos, în condițiile în care noi nu știam cum arată. Noi am văzut pentru prima dată cum arată suprafața lui și ce am văzut? Am văzut o mulțime de bolovani. Adică acea structură
care este ținută, în care bucățile respective sunt ținute de un câmp gravitațional infim. Dacă e să măsurăm care este autogravitația obiectului respectiv, este infim, mai mult decât atât. Un satelit se află, care este satelitul unui obiect foarte mic. Deci, interacția gravitațională infimă între cei doi. Trebuie să vedem lucrurile în dimensiunea dinamică a problemei. Adică satelitul unui obiect de genul obiectului Didymos este un satelit care mai devreme sau mai târziu se va dispersa. El va produce meteoroizi pe care la un moment dat, dacă Pământul se află pe acolo prin zona respectivă, îi va capta și vom putea vom putea colecta meteoriți. Și atunci ne putem da seama despre care este compoziția. Noi am vrut să mergem cu această misiune mai departe, în sensul că dacă am două obiecte și schimb ceva în structura acelor obiecte, să calculez masa lor. Masa lor înseamnă să calculez masa volumică, densitatea lor și în felul ăsta să știu de fapt care este energia cinetică cu care un astfel de obiect va putea, dacă se întâmplă în viitor, va impacta Pământul. Deci asta ar fi ideea respectivă. Acum, să nu credeți că toată lumea a stat numai legată de instrumentul Draco, camera care a fost îmbarcată pe misiunea spațială, dar toată lumea s-a uitat numai acolo și toată lumea a lucrat numai pentru așa ceva. Au fost observatori de la sol. Deci, cu alte cuvinte, s-au urmărit de la sol acest impact, această ciocnire între sondă și satelit. Și europenii, noi din emisfera nordică, suntem frustrați. Noi, observatorii, suntem frustrați. De ce? Pentru că vizibilitatea cea mai bună a fost din emisfera sudică. Ce păcat că nu avem un telescop. Noi, românii, nu avem un telescop în emisfera sudică. Ne-ar fi dat ocazia să observăm. Acum putem observa de la distanță. Ne-ar fi dat ocazia să observăm stând acasă, în fața biroului, în fața calculatorului, să fie observat în emisfera sudică. Acum, după 3 zile, 4 zile, obiectul a evoluat pe cer, s-a mișcat printre stele. Și putem să-l observăm și din emisfera nordică. Iar ieri, eu sunt aici la observații la observatorul din Haute-Provence, împreună cu 2 colegi, Adrian Șonca, pe care îl cunoașteți pentru că apare în media, și o altă colegă de la observatorul din Paris, care vine din Ucraina, o tânără, Tetiana Hromachina, și am putut să punctăm, am putut să observăm post-impactul cu telescopul cu care lucrăm aici. Și aș vrea să vă prezint imaginea respectivă, pentru că e spectaculoasă și o să fac un share screen. Pentru mine e spectaculoasă. Nu știu dacă pentru urmăritorii noștri e spectaculoasă. Acesta este obiectul Didymos. Mișcă acum săgețica în jurul lui. Iar ceea ce vedeți aici, pe unde mișc eu săgeata, este una dintre cozile care s-au creat în urma acestei ciocniri. Dacă ne uităm, mai este nu este doar un artefact. Asta. Deci nu este doar un artefact de la telescop. Nici de cum. Deci se vede, aici sunt mai multe imagini sumate. Sunt vreo 15 minute de observații, 10-15 minute de observații sumate. Și se vede coada de praf care s-a format în urma acestui impact, acestei ciocniri. Acum eu mă joc puțin cu contrastul, astfel încât să vedeți și dumneavoastră că
că la un moment dat e destul de vizibilă această coadă. Mai este o coadă, o codiță aici în partea cealaltă și mai este încă o codiță în partea de jos, dacă vedeți, mult mai mici însă. Trebuie să știți că de la sol un astfel de obiect apare ca un punct luminos. Noi nu putem să rezolvăm cele două obiecte, obiectul principal și obiectul secundar, Didymos și Dimorphos. Noi avem doar o imagine globală, o imagine integrată, spunem. Da. Și suntem foarte încântați pentru că asta este prima imagine pe care o obținem din emisfera sudică de la observatorul din Haute-Provence. Cel mai probabil o să facem un comunicat de presă. Colegii de aici care gestionează observatorul o să fie încântați și noi am venit aici pentru ca să observăm Didymos, dar de asemenea pentru că lucrăm în sensul sprijinirii misiunii spațiale Hera, lucrăm în cadrul unui consorțiu european. Europa a acordat bani industriilor și oamenilor de știință pentru a caracteriza obiectele potențial periculoase. Proiectul respectiv se cheamă NeoRocks, adică rocile, obiectele sub formă de rocă dintre obiectele potențial periculoase. Am spus cam multe lucruri. Voiam numai să mai amintesc un anume lucru, pentru că vorbeați mai înainte despre bombele nucleare și despre, hai să spunem, care sunt cheltuielile pentru a ține pe orbită o sondă spațială sau a trimite pe orbită o flotilă de sonde spațiale care să poată să fie acolo întotdeauna. Există un cost. La fiecare există un cost. Mai mult decât atât, trebuie să știți că fiecare misiune spațială este unică în felul ei. Și atunci nu faci un obiect de duzină, nu faci un obiect pe care să-l ai pe o etajeră, ci îl faci un obiect, faci o sondă spațială care se servește la ceva. E un obiect unicat. Costurile sunt enorme. Probabil. Și am avut întrebarea asta de la un coleg de-al dumneavoastră de la televiziunea română. Telescopul James Webb a costat 10,8 miliarde de dolari. E o sumă enormă, faraminoasă. Ba bine că nu, din punctul meu de vedere. Dacă vedeți care e prețul ultimului portavion al Statelor Unite, veți vedea că este un preț modest. Efortul pe care omenirea îl face pentru a cuceri spațiul este un efort modest. În schimb, conform colegilor de la Agenția Spațială Europeană, un euro care investești în spațiu îți aduce o plusvaloare de 8 euro. Deci noi suntem departe de a finanța suficient misiunile spațiale științifice, misiunile spațiale comerciale, în comparație cu ceea ce putem să facem în termen de grozăvii pe Pământ. Aici, acest aspect este, haideți să spunem, aspectul meu pacifist în activitate. Mie mi se pare că putem să utilizăm eforturile noastre materiale, financiare, putem să le utilizăm mult mai bine și cu mult mai multă eficiență. O să opresc acum ecranul, că o să opresc prezentarea respectivă, imaginea respectivă. Iulian, tu te ocupi de construit, în fine, contribui la construirea unor astfel de nave spațiale. De ce nu se pot produce sau există eforturi de a se produce niște nave de uz general care să poată să fie folosite la foarte multe misiuni? Pentru că acum cumva suntem
într-o perioadă așa de manufactură, cumva cum eram cu industria în secolul, nu știu, 17. Aveai nevoie de un aparat, aveai o serie întreagă de meseriași foarte bine pregătiți, dar care îți făceau un unicat. Noi acum o ducem bine și ne-am dezvoltat pentru că am reușit să facem trecerea la producția de masă. Nu se poate face lucrul acesta și în zona spațiului? Acum, e bine de știut că orice satelit, să zic, e compus din două părți mari. Busul, sau cel care asigură modulele generale, power și ce mai e, și payload-ul, adică sarcina utilă, cea care practic ne dă misiunea și cea care, sarcina utilă poate fi un instrument, o cameră, indiferent ce. La nivel de bus se încearcă și se poate face și există chiar la nivel european companiile mari care au niște busuri de sateliți pe care se pot monta apoi diferite instrumente și să zicem că asta ar fi un pic o direcție. Dar când vorbim de instrument, el e diferit pentru fiecare misiune, pentru că misiunea, cum ziceam și mai devreme, începe de la zero, efectiv, de la definit, are altă orbită, alt uz, alte instrumente, fiecare scop al misiunii îi va impacta și spacecraft-ul și satelitul în cele din urmă, orbita, viteza și toate acestea. Deci de asta e cumva foarte greu. Gândiți-vă și la automobile. Adică una e un automobil de teren, alta e un automobil, un supercar. Poate că ar putea, sau au elemente comune, nu știu, șasiu. Așa, dar când vorbim de efectiv pentru ce este făcut, asta impactează foarte mult construcția lui. Acum, producție de masă de sateliți, da, dacă vorbim de același tip, vorbim de mega constelații, nu știu, Starlink, de exemplu, cel mai cunoscut, acolo putem vorbi de o repetare și un pic ne ducem în direcția a producției de serie. Dacă ziceam despre producție de serie acum 10 ani în context spațial, probabil zicea lumea că sunt nebun. E ceva ce se întâmplă mai recent. Și atunci pot exista cumva replicarea aceluiași model. Dar dacă e să vorbim de, nu știu, sateliți universali, aici cred că e destul de greu, pentru că sunt specifici și au misiunile lor. Nu o să mai avem mult timp, din păcate, pentru noi. În 10 minute se va închide librăria. Transmitem de la Humanitas Cismigiu și vreau să le mulțumesc celor de aici pentru că ne-au găzduit. Dar, așa, pe ultima 100 de metri, aș vrea să vă pun o întrebare pe care vreau să o pun încă de la început, dar am lăsat-o pentru final. Flaviu, știi că tot am revenit la ideea cine să-și asume leadership-ul pe un proiect de apărare planetară, dacă chiar trebuie să facem ceva. Adică noi acum cumva ne antrenăm. Suntem în faza de antrenament și mergem cumva cu motoarele nu foarte tare turate, pregătindu-ne pentru o posibilă situație de urgență. Dar hai să zicem că chiar se întâmplă să apară această situație de urgență și cineva trebuie să ia o decizie, pornim o misiune, hai să încercăm să deviem acel asteroid. Și hai să ne gândim, de exemplu, la filmele hollywoodiene, de obicei pentru tensiune. Da, Pământul scapă, asteroidul este deviat, dar pentru tensiune, de obicei, o bucățică din asteroid vine și totuși ne pocnește. Situația nu este atât de ipotetică. Și acum vine întrebarea, există, nu știu, un cadru internațional, există măcar antamate la nivel de discuții neoficializate, o manieră prin care să se gestioneze acest trade-off între a distruge întregul pământ și a distruge doar o parte din el, sau
să zicem că deviem un obiect, să zicem că nu este un obiect care să pună în pericol întreaga biosferă a Pământului și putem să-l accelerăm puțin sau să-l decelerăm puțin astfel încât îi facem ca punctul de impact să varieze pe glob. Ok, să zicem că am vrea să-l ducem într-un ocean, în Oceanul Pacific e cel mai mare, ca să nu lovească un continent. Dar ratăm că există foarte multe incertitudini în poziție, în efectul asupra asteroidului și totuși și nimerim o țară pe care n-am fi dorit să o nimerim și o distrugem. Salvăm țara A, dar distrugem țara B. Ce se întâmplă în situații de genul ăsta? Într-un scenariu de lume reală, nu hollywoodiană, ceea ce e previzibil că se va întâmpla în timp este că coagularea despre care am vorbit mai devreme va continua. Avem și vor apărea pe măsura maturizării sau dezvoltării de mijloace reale de contracarare. Vom avea nu numai rețelele care împărtășesc același catalog de obiecte spațiale, dar și rețelele care pot să acționeze împotriva unei astfel de amenințări. Și avem cel puțin 2 exemple care pot reprezenta un fel de tipar sau model pentru ceea ce e de presupus că se va întâmpla. Unul este efortul mare pentru construcția Stației Spațiale Internaționale, în care și-au dat mâna multe țări și au contribuit ca acel obiect enorm și teribil de scump să poată fi construit și exploatat. Și al doilea exemplu este chiar Agenția Spațială Europeană, în care 20 și ceva de țări din Europa, fiecare mult prea mică pentru a fi competitivă pe plan internațional, și-au dat mâna și împreună fac misiuni care altfel erau de neatins pentru oricare dintre ele. Deci ăsta este scenariul rezonabil și care e de presupus că se va întâmpla. Aș vrea doar foarte pe scurt să răspund un pic la un comentariu la întrebarea dinainte. Da, se poate standardiza. Da, sunt în permanență eforturi de standardizare, pentru că efortul spațial costă, iar bugetele sunt foarte mici. Oricât e de spectaculos ce vedem la televizor, banii sunt foarte puțini, cei care se cheltuie pentru spațiu. Și tot așa, ca o mică comparație, bugetul pentru explorare spațială al Agenției Spațiale Europene, iar Europa toată, și ca populație și economic, e comparabil cu Statele Unite, este 7% din bugetul de explorare spațială al NASA. Iar inclusiv bugetul NASA, care pentru noi sună enorm, este o picătură mică în bugetul american. Ne mai vorbim de cât de mică e picătura din bugetul României pentru ce facem noi în spațiu. Și legat de situația în care salvăm țara A și condamnăm țara B. Aici o să fie, deocamdată, doar dacă ne uităm la ce avem acum, dar și ce ne spune fizica, o să cam fie loterie tot timpul. Și acum, când avem un obiect, când cineva lansează un satelit ce are treapta superioară care va cădea în atmosferă, dacă ne uităm pe ce se poate obține cu maxim de precizie, noi nu putem spune unde pe glob va cădea obiectul respectiv. Doar probabilistic, da, în intervalul ăla de o zi, 2, pentru că orbita scade prin frecare cu atmosfera, dar nu scade uniform. Deci sunt atât de multe necunoscute încât ideea de a hotărî noi că o să pice în țara aia și nu în țara cealaltă în practic e iluzorie. Ceea ce știm este că o bucată va putea lovi pământul. Unde? Se va întâmpla atunci. Iar toți suntem în aceeași barcă și ar trebui ca toți să ne străduim să salvăm barca cea mare. Da. Vă mulțumesc tuturor.
Eu aș avea un mic cuvânt de spus legat spune. de asta. Haideți să terminăm pe o notă optimistă și să spunem că, de fapt, ceea ce e important și cred că asta ar putea fi de foarte, foarte primit foarte bine de cei care ne ascultă și cei care ne văd. Cel mai bine este să știm că avem nevoie de oameni de știință, avem nevoie de educație pentru astronomie, pentru promovarea spațiului. Trebuie să spunem că în curicula, în educația formală, lucrurile astea sunt extrem de rare și apar, mai degrabă apar în educația non-formală decât în educația formală. Este o tară pentru că am uitat să ne uităm la cer, pentru că am uitat să ne imaginăm. Nici nu se mai vede cerul, că este atât de mare poluarea luminoasă, că nici nu se mai vede cerul, cel puțin în orașele mari. Să vorbim atunci și despre poluare luminoasă altădată, pentru că este o problemă societală. Așa este. Și pentru că ai adus aminte de educație, de exemplu, un subiect ar putea să fie să le explicăm copiilor în ce constă munca inginerilor și cât de mult efort trebuie pus pentru a transforma un lucru care în teorie poate părea simplu într-o mașinărie care chiar să funcționeze. Și cu ocazia asta vă lansez o invitație. Încheiem cea de-a 10-a ediție a Bucharest Science Festival. Acum este ultima dezbatere din această ediție a festivalului, dar vom porni celălalt proiect făcut sub umbrela BSF. Este vorba de întâlnirile cu bună știință. Iulian și cu Mirel sunt familiarizați cu ele, au participat. Pe Flaviu îl invităm acum, că ce o să zică săracul aici între noi. O să zică, bineînțeles, că o să participe și chiar aș dori să reluăm subiectele astea pe parcursul lunilor următoare, să discutăm și despre importanța unei educații bune în domeniul științific și ingineresc și inclusiv să discutăm despre necesitatea de a transmite aceste informații către societatea în sensul cel mai larg, ca să putem să combatem atât ignoranța, cât și toate acele teorii absurde, aberante pe care le vedem la tot pasul că răsar. Încă o dată vă mulțumesc tuturor, le mulțumesc invitațiilor, le mulțumesc celor care ne urmăresc și slavă științei! Mulțumim pentru invitație! La revedere!